Alex m-a înșelat din nou. Womp! Womp? Serios acum, sunt foarte rănită și tot ce ai de spus e womp? Nicole, asta este a 5-a oară când te înșală. Îl tot ierți, știind că te va răni din nou. Ți-am tot spus, nu este bun pentru tine. Dar îl iubesc. Știu că îl iubești și îmi pare rău, dar se pare că el nu te iubește înapoi. Ba da, știu că mă iubește. Nicole, ceea ce spui este ridicol. Ai mai mult respect pentru tine. Tot ce vreau este pe cineva care să mă trateze cum trebuie. Ce este în neregulă cu mine? Trebuie să spui asta. Ești cel mai bun prieten al meu. Mă, nu, chiar o spun serios. Ascultă, nu crezi că poate băiatul pe care îl cauți ar putea fi chiar băiatul cu care vorbești acum? Mason, știi că nu putem, dar prietenia noastră nu-mi vine să cred că ai sugera așa ceva. Dar eu te-aș trata așa cum meriți și nu te-aș face niciodată să simți că ești mai puțin decât ceea ce ești cu adevărat. Și ce sunt eu? Ești perfect în toate felurile. Chiar crezi asta? Poate că tu ai fost mereu cel potrivit pentru mine. Cum am putut să fiu atât de oarbă? Sunt atât de fericit că în sfârșit am ajuns în acest punct. Nu mai pot aștepta să-ți ofer lumea, iubirea mea. Întâlnire la film diseară, doar noi? Da, te iubesc, Mason. Mason, îți vine să crezi că deja au trecut 3 luni de când ne-am întâlnit? A trecut atât de repede. Știu, nu-i așa? Parcă doar ieri am avut prima noastră întâlnire la film, LOL! Da, îmi amintește de vremea când eu și Alex am mers la acel film cu Spider-Man. A făcut acea mișcare stupidă cu brațul întins, LOL. Nicole, vorbești serios? Facem asta din nou? De ce tot îl aduci în discuție pe fostul tău? Înțeleg că a fost o parte importantă a vieții tale, dar hai să fim serioși. Trebuie să-l uiți. Bineînțeles că nu. Te iubesc, Mason. Ești singurul cu care vreau să fiu. O să-ți demonstrez asta, începând de acum. Hei, iubire, ești bine, dragule? De ce nu răspunzi? Te-am văzut sărutându-l pe Alex la școală azi. Iubire, el a venit la mine. Nu am vrut, doar că sentimentele vechi au revenit la suprafață. Sunt atât de tulburată de tot. M-am pierdut în moment. Nicole, de câte ori? De fiecare dată jur că l-ai uitat. Dar clar nu l-ai uitat. Am fost doar o consolare pentru tine. Nu ai fost. Doar că Alex spune că s-a schimbat. O parte din mine se întreabă dacă este adevărat. Sunt confuză. S-a schimbat? Serios, Nicole, asta este nebunie. Să te gândești măcar să te întorci la el după tot ce ți-a făcut. Dar noi, ce am construit noi, nu a însemnat nimic pentru tine. Doar că există un trecut între mine și Alex. Îmi este foarte greu. Mi-a cerut o a doua șansă. Și cred că eu voi da. Îmi pare rău. Nu veni plângându-te la mine când îți va frânge inima din nou. Adio, Nicole. Hei, nu știu cum să-ți spun asta, dar Alex m-a înșelat. Din nou, nu-mi vine să cred că am fost atât de proastă să cred că s-a schimbat. Sau că aș putea fi fericită cu oricine, în afară de tine. Acum văd cât de proastă am fost să-ți întorc spatele când tu erai singura persoană care m-a iubit cu adevărat. Îmi pare atât de rău. Există vreo șansă să mă iei înapoi? Jur că nu te voi mai abandona niciodată. Sunt atât de singură. Mi-am pierdut toți prietenii, iubitul meu, și mi-a murit și câinele. Womp, womp.